Dragilor, ce ar fi să discutăm noi puțin azi despre polenizare? Pentru că am mai discutat despre ea și este din ce în ce mai greu înțeleasă această formă de polenizare. Uitați, aici avem fructe, da? Din inflorescențe. Unele care s-au dezvoltat, au legat și unele care, după cum vedeți, sunt uscate, sunt moarte, sunt distruse și pică pe jos. Și unii dintre dumneavoastră ați putea spune: e bine, Tibi, dar tu totuși ai fructe. Sunt anumite cazuri în care am luat pomul din pepinieră, l-am pus în grădină, l-am îngrijit, l-am tăiat, am făcut toate și nu face fructe. Nu vrea sub nicio formă. Păi, foarte simplu. Avem câțiva factori principali care țin în special de fructificarea pomului, adică de prezența fructelor în el. Primul este ca pomul respectiv să fie unul de soi nobil, adică să fie roditor. El poate fi de tip franc sau de tip drajon, un soi care nu fructifică. Și el crește, îl vedeți că se dezvoltă, dar nu fructifică. Și acesta ar fi primul criteriu, ca acel pom să fie unul din soi nobil, pentru ca el să vă fructifice. Și tot ce vă pot spune în acest caz este că dacă un pom, indiferent de specie sau soi, nu v-a produs în maxim 4 ani de la plantare, cel puțin un fruct, ori îl tăiați și îl înlocuiți, ori îl altuiți și schimbați soiul pentru a putea avea parte de fructele pe care vi le doriți în grădină. Pe locul 2 aș spune că ține totul de polenizare, pentru că acolo este cel mai important aspect din partea de fructificare a unui pom. Și polenizarea este de două feluri, pentru că este foarte greșit înțeleasă. În primul rând vorbim despre polenizarea care o fac insecte. Acele gângănii care vin, se plimbă prin florile noastre și ne polenizează pomul astfel încât ele să producă fructele. Dar pentru ca albinele să polenizeze pomul, trebuie să aducă polen compatibil care poate crea polenizarea pomului respectiv. Adică, în momentul în care noi avem un anașpet în grădină sau un tuleu gras anumirat, suntem obligați ca în apropierea lui sau în zona respectivă să mai avem cel puțin un Stanley sau un alt soi de anașpet sau un vânăt italian sau un vânăt românesc, astfel încât insectele să facă polenizarea corectă și să nu ajungem la acea problemă pe care ați văzut-o dumneavoastră acolo, acei avortoni. Adică unul dintre motivele pentru care dumneavoastră găsiți acești avortoni pe jos, adică avem câțiva care nu se dezvoltă și doar unii care se dezvoltă, poate veni și din cauza polenizării. Dar în acest caz este vorba despre o normare a rodului de către pom, o autonormare. Pentru că și acest lucru se poate întâmpla. Dar ați putea vedea în tot pomul numai inflorescențe de acest gen, fără ca vreuna dintre ele să se dezvolte. Iar atunci totul ține de polenizare. Iar pe locul 3 am putea să discutăm despre carențele de substanțe nutritive din sol. Pentru că pomul nu este nimic altceva decât o mașinărie, între ghilimele, lăsată de Dumnezeu pe acest pământ, care ia niște piese așa de puzzle din sol, reprezentate de macroelemente, microelemente, nutrienți. Le sintetizează în frunză și produce fructul. Ei, vă dau un exemplu. O carență de calciu din sol ar reprezenta o fructificare mult mai slabă a pomului, că nu are suficient calciu să producă, dar și o fructificare deficitară, adică fructele ar fi de proastă calitate. O lipsă totală a calciului va face ca pomul să nu vă producă absolut deloc. Deci noi trebuie să ne asigurăm că avem în sol toate substanțele nutritive necesare pomului pentru susținerea funcțiilor fiziologice pe primul plan, pentru că asta urmărește orice specie. Mai întâi să trăiască, să dezvolte. Și după aceea să perpetueze specia, adică să creeze fructul și semințele propriu-zise. Și de aceea este important că atunci când luăm, adică când producem, să mai și punem în loc. Astfel încât pomii și plantele noastre să aibă absolut tot ce au nevoie pentru a produce. Iar atunci când discutăm despre lipsa fructificării, din punctul meu de vedere, acești 3 factori sunt cei mai importanți în a avea fructe în grădina dumneavoastră. Bine, mai pot fi reprezentate și de greșelile de tăiere și de multe alte aspecte. Dar pentru a produce măcar un fruct, poți să greșești, să tai până cât de greșit ai tăiat, trebuie să facă un fruct. Așa că, dragilor, luați în calcul ceea ce v-am spus și până data viitoare, eu vă doresc toate cele bune. V-am pupat!